am remarcat că e cu stupoare. Este Manole care este făcut nou caut la faza asta. Cam dă din topor așa, dar da, a dat niște goluri din astea. Ar fi bine să reușească din nou. Da, e un, să vedem, încearcă să-i mute mingea. Da, din păcate nu da, se aici distanța, așa este. Încearcă să-i mute mingea ca să tragă pe lângă zid. E un zid din 4. Da, cred că va da direct, până la urmă, că e mai simplu să dea direct. Zidul e doar din 3 oameni. Șut gârdea și scapă și gură, nu? Incredibilă ratare. Așa incredibilă ratare, este corner. Noi avem cele mai mari ocazii ratate din seria asta, din Liga 3. Vedem acum o centrare bună și este 1-0. 1-0, 1-0 și 1-0. Cine marchează? Că nu marchează Sergiu Gârdea. Da, Gârdea. O centrare bravo, băieți, tăiată, bravo, exact cum trebuie să o dai. Și Gârdea împinge mingea. Era și timpul. Se vor lupta pentru cele două locuri promovabile și echipele care se vor lupta pentru evitarea retrogradării. Vedem un șut de la mare distanță. Manole respinge în față, dar excelentă Cuțanu. Cuțanu. Speranțe pentru Ailene. Foarte bine. Bun, foarte vedem. Bine. Pasă către Viorica. Dacă va reuși să treacă aici, are și... Oh, și faul de cartonaș. Și cred că e al doilea. Nu, e primul. Ba da? Incredibil. Ba da, e al doilea. Este cartonaș roșu în acest moment. Cartonaș roșu, da. Faul clar de galben. De galben și se dă roșu. Decizie bună a centralului. Foarte. Este o situație foarte bună pentru Hușana acum, în acest moment. Numărul 16 a fost... Să vedem. O minge aruncată pentru lovitură de cap. Opa, penalti! Da, penalti! Penalti! Penalti și... Va fi greu pentru Șomuzu să mai revină de la 0-2 și cu om în minus. Izman în fața unui moment important al acestui final de campionat. Al echipei noastre. Izman, șut și gol! Da, 2-0! Foarte bine, foarte bine, foarte bine! Minutul 83, 2-0 pentru Hușana. Acum o centrare bună și gol. Da, marchează după bine, o deviere. Bine, o deviere care... Bravo, Vasile! Pentru Șomuzul Vasile Padovei! Haideți, hai! Da, marchează Șomuz aici, Vasile, și n-am reținut numele da, de familie. Da, din păcate o deviere în care... Un corner deviat pe spate și... Atenție! Gol pentru Fălticeni. Și acum o minge e aruncată în tușă, bună decizia, dar prea lungă această minge, care iese în aur. Și acum va fi un cartonaș, Berezeanu reacționează, prostește, cred că va lua roșu, da, roșu, va lua roșu pentru că a fost o decizie tântită a lui Berezeanu, nu trebuia să reacționeze la faza asta. Roșul este dat la sugestia arbitrului asistent. Și cred că... De fapt, nu pe mine și pe Costel, ci vin să salute suporterii care i-au urmărit online cu sufletul la gură și au așteptat aceste puncte. Pentru ăia de acasă, da, bravo, exact, băieți! A zis Petre... Cei de acasă, pentru Florin, pentru prezidente, pentru vice, da, pentru tot orașul. Da, cum am spus.